Salut! Astăzi o să filmăm un clip de Minecraft. Aoleu, răceala îmi acuză. Te rog, lasă-mă în pace, răceală. Bosul din Cocin, am mai jucat pe puțin. Așa, 97, 98, 22. Haide-mă, cât de secunde ajunge asta. Ule, ce roșie, să-mi dracu din pat. Eu filmez pe telefon. Că filmam pe calculator, da. Mi-e și sila. Dar schimb și o piesă care o am lângă monitor. Și mi-e silă rău. Și filmez pe telefon pentru că e primul meu clip că mi-a făcut pe calculator, dar fac pe telefon. Vă țin și pe telefon, adică un minut, pe bune și bine, nu mi s-a încărcat. Dar oricum, dacă auziți șmecherie de la știri, de la televizor, eu nu o să opresc, că vreau să le ascult. Și-mi doar zice, frate, și asumă de știri. Mi-am mult și la desene de poate, dar n-ai bine. Hai mă, aud, hai la căcioaba mea, hai la căcioaba mea, hai la căcioabă. Utilizator de baterie pe bune. Nu. Acumulator de baterie. Va dura doar cât mă țin bateria pe mine. Acest clip. Trebuie să ne mai de la căcioaba mea. Căcioabă, hai te rog. Te rog, nu te faci noapte, te rog, nu te faci noapte, te rog. Oi, cum? Hai. Ne drag, mi-am lăsat căcioaba. Hai. Hai la căcioabă. Hai. Căcioaba. Unde e mă casa mea? Pinedelu. Barbito, singur să pun Barbito. Un creeper. Hai repede. Acolo e coci. Te lasă și căcioabă. Nu fac. Shit. Cred că aici, acum, afară, pe bune. N-ai cum să ștergă. Mamă, cât timp ale s-a făcut lag. Pește te bag. Tarantulă. Vie la coi, vie la culo, tarantulă. Nu Minecraft, atât pentru primul episod.
Dacă vă place, vă dați un like.